Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt ca de obicei încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 februarie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Vă aduc aminte că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Și nu uitați, dragii mei, tarotul nu obligă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul vostru, așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Înainte să încep lectura propriu-zisă pentru voi, dragilor din Zodia Gemeni, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici, mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Dacă sunteți pentru prima oară pe acest canal, vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că acest canal va aduce claritate, va aduce ghidare sau liniște interioară, atunci vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like. Cu precizarea pentru cei, desigur, care poate își fac griji, atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, dar nu costă bănuți. Este necesară decât pur și simplu dorința voastră. Și haideți să vedem, dragii mei și dragile mele din Gemeni, ce este important de știut în această săptămână 16-22 februarie. Ia să vedem ce trebuie voi să știți. Interesant. Receptivitate. Receptivitate, asta înseamnă că e ca și cum ai zice, sunt pregătită atât să primesc, dar cât și să dăruiesc. E posibil, nu știu, dat fiind că avem și reflexii, Gânduri e un moment oportun în care să observați ce aveți în jurul vostru, să mențineți poate un echilibru între ceea ce voi dăruiți altora și ceea ce poate primiți. E ca un fel de încercați să vă regăsiți în echilibru sau să regăsiți acel echilibru între ceea ce voi dăruiți și primiți din partea celorlalți. Acum, acest dat și primit poate să fie la nivel sentimental, da? Ce emoții, ce sentimente voi le dați altora și ce primiți, sau putem vorbi de orice aspect al vieții, până la urmă și de bani și de sfaturi, de orice. Acum, acest lucru și această energie, și probabil ce este important cu această energie a voastră, aș spune că nu este un moment neapărat de a trece la acțiune. E mai mult un moment, cum să spun eu, de introspecție. Mai întâi analizăm temeinic, da? Și abia pe urmă vedem dacă luăm decizii importante sau nu. Eu aș spune că în această săptămână pentru voi, dragilor, nu e o săptămână tocmai bună să vă grăbiți, mai ales când e vorba de decizii importante. Și în afară de acest lucru, analiza asta, echilibrul ăsta se poate duce la un nivel mult mai colovial, mult mai simplu, al vieții simple de zi cu zi. Da, vă dau un exemplu. Ideea asta, eu am ajutat pe cutărică, am dat o informație bună la un moment dat, să zicem. Și mă aștept
Nu, perfect normal lucrul acesta. Mă aștept ca această persoană, la rândul ei, dacă știe o informație care pe mine m-ar ajuta, să facă acest lucru. Trebuie să analizați. Trebuie să analizați temeinic și să nu vă grăbiți. Cam asta este, să zic așa, energia. Sau ce este important, mai bine zis, de știut în această săptămână. Receptivitate, dar și reflexii. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 16-22 februarie. Să vedem. Și se pare că atât voi cât și cei din Taur nu ați traversat o perioadă destul de complicată. Destul de complicată. Haideți să le punem așa ca să se vadă și să aibă și loc. De ce? Avem un 10 de spade. Un 10 de spade care vorbește de ori o dezamăgire, ori de o schimbare foarte dramatică în viața voastră, care ți-a adus momente dureroase, momente de decepție, descoperiri ascunse, ca să spun așa, și o perioadă probabil în care nu ai fost în cea mai bună formă. Ce este paradoxal în defavoarea voastră în această săptămână? Un 4 de bâte. Tind să cred că este vorba ori de un eveniment la care probabil voi sunteți invitați și care, asta îmi spun mie cărțile, are o parte defavorabilă pentru voi. Asta poate să ne vorbească de, nu știu, sau poate nu e momentul neapărat acum. Să faceți poate o schimbare de loc sau să dați, cum să spun eu, să gândiți, domne, gata, am o stabilitate, lucrurile gata, sunt stabile, pentru că se pare că nu e chiar așa. Cumva aș spune că este prea devreme să celebrezi un anumit lucru. Adică mai trebuie un pic lucrat. Nu neapărat să-l celebrezi. Poate că să te bucuri înainte de vreme, să zic așa. Încă nu este totul foarte clar. Tocmai de aceea am văzut și aceste energii în care trebuie să pui în balanță și în care trebuie să vezi, domne, e așa, dacă eu am făcut un bine cuiva, poate va face înapoi același gest. Și nici să te culci pe urechea asta. Pentru că noi oamenii, fără să fiu rea, dar omul este schimbător și voi cu atât mai mult. Zodia voastră arată acest lucru. Și situațiile se pot schimba foarte repede. Așa că în defavoarea voastră este, ar mai putea fi, de exemplu, 4 de bâte ne poate vorbi de ideea, nu știu, pentru cei singuri, domne, dacă mă duc la evenimentul ăsta, cu siguranță găsesc eu pe cineva. E posibil să nu fie chiar așa. Și să fie poate total opus. Dar, în general, aș merge foarte mult pe ideea asta că, domne, sunt supărată pentru că vedem 10 de spade, sunt necăjită și o să nu mă interesează ce fac, mă duc să uit. Nu este tocmai un moment prielnic pentru lucruri de genul ăsta. Să tot mergeți poate din petrecere în petrecere sau să încercați cumva să
în gânduri de-astea, să nu pierdeți niciun eveniment. Mie asta îmi spun cărțile. Ce este favorabil? Avem un paradox aici. Avem un 4 de cupe. Culmea, favorabil pentru voi în această săptămână este ceva care te va obliga să, cum să spun eu, să ieși dintr-o atitudine de defensivă, așa de a sta mereu în apărare. Se va întâmpla ceva care de fapt te va trezi și îți vei pune sau vei gândi, uite mă, vezi, niciodată nu știi când totul se schimbă. Este o săptămână gen Gemeni, când lucrurile sunt ușor ca un cutremur, da? Când se așează plăcile tectonice. Când zici că s-au așezat, pac, mai urcă un pic sau mai coboară un pic. Culmea, lucrul ăsta e favorabil pentru voi. De ce? Pentru că va atrage atenția la lucruri la care poate până acum nu ați fost atenți. Și a zis, gata, până aici a fost, a terminat, e tot ok, nu? Și se mai întâmplă ceva. Dar lucrul ăsta, de fapt, e ca un avertisment care lucrează în favoarea voastră și care vă face să fiți atenți la ce se întâmplă în jurul vostru. Și că nimic nu e bătut în cuie. Și că nu trebuie să vă lăsați, cum să spun eu, purtați de deznădejde și de ideea, aia e, îmi îmbăt amarul și nu mai fac nimic. Pentru că lucrurile sunt într-o permanentă mișcare și asta vorbim de orice plan al vieții. Ce puteți controla voi? Și aici uitați-vă ce minunăție. Voi puteți controla, în primul și în primul rând, optimismul vostru, energia voastră pozitivă. Voi puteți controla, cum să spun eu, când să vă folosiți de acele momente cheie. În special cei care aveți poate planete în zodia Leu, cu atât mai mult. Dar, în general, ideea asta de a-ți merge bine, ca lucrurile să se schimbe pozitiv în viața voastră, țin foarte mult de voi și de schimbările pe care voi le acceptați, unele dintre ele, sau le faceți, care sunt necesare și în așa fel încât să vă meargă bine. Stă la voi această putere și eu aș merge foarte mult pe recuperarea optimismului, recuperarea speranței că lucrurile vor merge într-o direcție bună. Ce nu puteți controla, și exact ce v-am mai spus, v-am dat exemplu cu mișcările tectonice, da, cu tremurele, faptul că lucrurile vor surveni foarte rapid în viața voastră, că sunt mesaje contradictorii, că sunt comunicări foarte rapide, că vin de la distanță și nu te-ai aștepta să vină de la o distanță mare. Cert este că există foarte multă energie în această săptămână, există foarte multă comunicare, dialog foarte rapid, poate la distanță, și poate apărea chiar și o călătorie, de ce nu, cu avionul pentru a face o negociere, pentru a discuta poate o mutare, pentru, cum să spun eu, sau în alte scopuri, dar cert este, chiar la unii aș putea spune pe partea asta sentimentală, puteți avea parte de aventuri, pur și simplu. Aventuri amoroase foarte rapide, fără neapărat implicare emoțională mai mult, parte trupească, pasională și nimic mai mult. Cert este că se anunță o săptămână de schimbări foarte frecvente, așa că voi nu vă culcați pe ideea că gata, lucrurile sunt foarte stabile, pentru că dacă faceți acest lucru cumva este în defavoarea voastră. Trebuie să fiți pregătiți pentru aceste mișcări. Și în afară de acest lucru, așa cum bine am văzut, fiți pregătiți atât să primiți, dar cât și să dăruiți, să dați, desigur, ținând cont, gândind
fără să vă creați așteptări foarte mari de la anumite persoane, pentru că știți ce se întâmplă? Toate aceste schimbări vă pot lua într-adevăr prin surprindere și puteți primi, de ce nu, o comunicare de la cineva la care vă așteptați mai puțin, sau puteți primi un sprijin de la cineva care vă așteptați mai puțin. Suntem într-o săptămână cu resetare karmică și asta datorită eclipsei de soare de pe 17 februarie, care vine cu această resetare karmică, în care cumva suntem îndemnați să pregătim deja terenul, pentru că eclipsele de soare în general nu vin neapărat cu, cum să zic eu, cu un început care e palpabil, care îl vezi. Nu, vine mai întâi cu o pregătire. O pregătire a terenului, ca să zic așa, dar cer atenție și conștientizare. Tocmai de aceea avem gândurile astea de a analiza, de care trebuie să țineți cont în această săptămână. Haideți să vedem și care e mesajul îngerilor pentru voi. Mesajul îngerilor pentru voi îl avem pe Mumiah, care spune în felul următor: toate lucrurile trebuie să ajungă la un sfârșit. Acest sfârșit va fi unul bun pentru voi. Ce să vezi? Deci, nu ca fiecare lucru, fiecare ființă, fiecare bacterie, inclusiv noi, nimeni nu trăiește etern. Toate ajung la un sfârșit. Și acum nu trebuie să vă gândiți la moarte. Vorbesc în general. Deci toate lucrurile ajung la un sfârșit, dar ce se va termina în această săptămână va fi unul bun. Ceva se va termina, dar cumva va avea o valoare pozitivă pentru voi. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet ca aceste lecturi să vă fie adus așa ghidare, claritate și poate o nouă viziune asupra vieții voastre. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, desigur, nu uitați, dragii mei, zburați înalt, sunteți suflete frumoase și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.